Bună seara, Chișinău! Bună seara, gospodini din Moldovii! Vă deranjează Raisa Vasilina Ciupulu? Astăzi vreau să vă prezentez cum să faci o șubă moldovenească. Avem nevoie de siliozăcică, huiaci, o tăiem mărunțăcă. Avem nevoie de 6 ochi, dacă vorbiți, 7. Mărcuf, cartofi, segle roșii și maioneză. Și pentru toate gospodinile din Moldova. Nu există maioneză roșie, maioneza este albă, iactău, albă. Și în combinație cu sfecla roșie se face roșie, gospodinilor. Nu există niciodată. Băgați în cap. Pentru șubă este maioneza albă, sfecla roșie și se face rozovă. Un an nou fericit. Hai să vă simt la ciup.